stadionul, pe superbul stadion din municipiul Târgu Jiu. Viitorul Pandurii, echipa lui Flavius Doican, stă excelent în clasament, 10 meciuri și a căzut pe locul 11. Să vedem cele două formații. Prima dată, trupa gazdelor. Flavius Doican se bazează astăzi pe Denis Rusu, Buleică, Băican, Lixandru, Paul Copaci, Prejmerean, Alin Țegle, Andrei Dragu, Marius Cioiu, Vlad Șerbănescu plus Daniel Paraschiv, golgheterul formației Viitorul Pandurii Târgu Jiu, cu 6 goluri în campionat, plus o reușită foarte importantă venită săptămâna trecută în Cupa României. Cluj a trecut de UTA cu 2-1. Iată primul 11 ales astăzi de Costel Enache. În poartă Vlad Muțiu, Dican Răuță, Sârgean Luchin și Carol Taub sunt cei patru fundași ai oaspeților. Ațca și Ioan Filip, mijlocașii centrali. Ribeiro, Idan Golan, Pârfulescu plus Cosmin Meșter ar fi mijlocașii ofensivi. Să vedem cine va juca în poziția de vârf pentru... A început partida, vă spuneam puțin mai devreme, Universitatea Cluj a reușit și ea o victorie importantă. În primul meci oficial din 2021 a fost acel 2-1 cu UTA, dar mai ales fundaș dreapta. Aici Meșter lasă mingea pentru Pârvulescu. Pârvulescu cu un dribling bun în duelul cu Copaș. Centrează Pârvulescu! Mingea este respinsă. A fost o încercare de reluare spectaculoasă. De revăzut această fază frumoasă, reușită de Nicolae Pârvulescu. Și... Foarfeca, care nu iese... Șansă mare, gol! Sergio Ribeiro! Universitatea Cluj deschide scorul la Târgu Jiu în minutul 20 prin Sergio Hora Ribeiro, portughezul de 25 de ani. Este la a doua reușită în acest an 2021. Trupa lui Costel Enache este în avantaj. Foarte bună centrarea lui Pârvulescu în spatele fundașilor echipei gazdă, iar Ribeiro are de îndeplinit o simplă formalitate. Pune latul Comuna Recea Chiajna, Aerostar Bacău Slobozia, pe lângă celelalte trei jocuri despre care am amintit în startul acestei partide, în care Pandurii a evoluat în grupele Europa League. După acest atac al Universității Cluj, un atac care nu arată deloc rău, până vine, iată, momentul în care lui Denis Rusu, o centrare bună a portughezului Ribeiro. Rusu iese, dar până la urmă intervine Viorel Fluieran și dă posesie pentru echipa lui Stoican. Vedem și motivul. Un faul făcut de tânăr, doar 20 de ani are Dican. Centrarea lui Ribeiro e bună. Rusu boxează spre Ațca și e un faul în atac făcut de fotbalistul albanez cu pașaport grecesc. Zimbru Chișinău și la Rapid Ghidighici în țara natală, portarul de 30 de ani de la Viitorul Pandurii, Golan, continuă Golan, ratează incredibil. Rusu reușește să repare această greșeală. De 21 de ani, în timp ce noi revedem ocazia creată după o greșeală a lui Denis Rusu, de cei de la Ucluj, cu Golan care s-a descurcat bine în prima fază. A jucat la echipa secundă lui FC Porto, Ribeiro. Aici o centrare pentru lovitura de cap a lui Meșter. Mai degrabă o pasă la portar. Centrare interesantă spre Paraschiv. Se apără bine clujenii și de această dată. Și... cei de la Viitorul aici șutează din întoarcere. Băican, faza continuă și Ucluj are mare noroc. Echipa lui Costel Enache la acest șut al lui Băican și momentul în care ce este respinsă de un jucător al clujenilor. Luchin trimite în Paraschiv.
revenit la Ucluj, care pleacă în ofensivă. Să-l vedem pe Ribeiro cade și este lovitură de la 11 metri pentru echipa lui Costel Enache în acest minut 75. Fluieran fluieră fără ezitare, iar Ribeiro, omul cu golul din prima repriză, cu Mihai Alexandru. Iată momentul în care Ribeiro vine bine din spate, cade în acest duel cu Alexandru, o intrare hazardată și un penalti. Ribeiro, gol! 2-0 pentru Universitatea Cluj din minutul 76. Dublă pentru Ribeiro și al treilea gol marcat în acest an 2021. De pe 8 decembrie. A fost 2-1 atunci, Ucluj-Dunărea Călăraș. Am scris golul victoriei. A făcut ca golul lui Adrian Petre să nu mai conteze. Gol marcat în prelungiri de atacantul revenit la UTA, chiar în acel meci cu Ucluj. Buleică centrează cu piciorul stâng. O face bine, gol! Paraschiv reduce din diferență în minutul 77. La un minut după ce echipa lui Stoican a încasat al doilea gol, iată, și finalul de meci va fi unul extrem, extrem de interesant. Foarte, foarte bună lovitura de cap a lui Paraschiv, excelentă, și centrarea lui Buleică. Aici o lovitură liberă, o șuta lui Dragu, poarta este goală, dar Muțiu reușește până la urmă să prindă acea minge. Șansă bună pentru echipa lui Stoican să egaleze și încurajează elevii. Revedem șutul lui Dragu, Muțiu respinge, aici poarta era goală, dar erau mai mulți jucători de la Ucluj în fața liniei porții. Paraschiv aproape de dublă. Noroc pentru Cluj, ghinion pentru trupa lui Stoican. Eventualitatea în care ar învinge pe Călăraș, ar face și a 23 de puncte. Centrare bună spre Paraschiv. Paraschiv se uită spre centralul Fluieran după duelul cu Muțiu. Cetățeni din Argentina sau din America de Sus și nu doar. Probabil că... Vă reamintesc în timp ce se încheie partida faptul că pentru Cluj urmează meciul cu Slatina vineri, 26 februarie, de la 17:30.